Bună ziua tuturor! Astăzi vom vorbi despre cine a fost Phineas Taylor Barnum, cunoscut și ca P.T. Barnum, despre impactul său asupra istoriei relațiilor publice și despre modul în care ar putea gestiona o situație de criză în contextul zilelor noastre. P.T. Barnum, născut pe 5 iulie 1810, a fost un antreprenor american cunoscut pentru fondarea circului Barnum and Bailey și pentru muzeul său de curiozități din New York, care din păcate a fost distrus de 2 ori în incendiu. A fost un adevărat maestru al relațiilor publice, având abilitatea de a atrage atenția și de a genera interes în jurul proiectelor sale. A folosit strategii ingenioase de PR, precum povestiri captivante, evenimente spectaculoase și comunicare directă cu publicul pentru a-și promova atracțiile. De asemenea, a fost un expert în gestionarea imaginii, știind cum să răspundă la critici și cum să transforme controversele în oportunități de promovare. Barnum a înțeles importanța brandului și a creat o identitate puternică pentru circul său. Folosind sloganuri memorabile și o poveste captivantă, el a reușit să atragă un public din toate categoriile sociale, de la oameni cu un trai modest până la persoane influente ale vremii, precum Mark Twain, Regina Victoria, Abraham Lincoln, Charles Dickens și mulți alții. În acest fel și-a transformat circul într-un adevărat fenomen cultural. Cu toate acestea, P.T. Barnum a fost adesea criticat pentru modul în care și-a gestionat echipa de artiști din spectacolele sale, în special pe cei care aveau dizabilități sau trăsături neobișnuite, fiind astfel acuzat de exploatarea persoanelor vulnerabile. Mulți susțineau că Barnum a profitat de nevoile economice ale artiștilor săi, oferindu-le un loc la circ, dar în același timp transformându-i în obiecte de spectacol. Aceasta a fost percepută ca o formă de exploatare, mai ales în contextul în care multe dintre persoanele implicate nu aveau alte opțiuni de muncă. Însă, el nu a acordat o prea mare importanță criticilor negative, ci privea cu optimism situația, bucurându-se chiar de faptul că pe măsură ce ziarele scriau mai mult despre el, circul său devenea o curiozitate din ce în ce mai mare pentru public. Oamenii veneau astfel într-un număr semnificativ pentru a vedea spectacolele lui P.T. Barnum și ale artiștilor săi. Este important însă de știut că Barnum a oferit locuri de muncă persoanelor care, din cauza diferențelor fizice sau mentale, întâmpinau dificultăți în a găsi un loc de muncă în societatea tradițională. Circul său a fost un loc unde acești oameni au putut să-și folosească abilitățile și talentele, având astfel o formă de susținere financiară. Angajații lui Barnum erau foarte bine plătiți și cu siguranță primeau salarii mult mai mari decât cele pe care le-ar fi obținut în alte domenii, ceea ce le permitea să-și susțină familiile și să-și îmbunătățească standardul de viață. Barnum a adus în fața publicului o varietate de oameni care altfel ar fi fost marginalizați. Circul său a creat un mediu în care diversitatea era celebrată, unde persoane cu trăsături mai neobișnuite s-au putut simți acceptate în sfârșit și partea unei comunități. Mulți dintre artiștii săi au dezvoltat legături strânse cu colegii lor, contribuind la un sentiment de apartenență. Însă, întorcându-ne la zilele noastre, voi vorbi despre o problemă semnificativă din prezent, și anume răspândirea pe social media unui număr mare de postări, anunțuri și informații false menite să dezinformeze publicul. Acesta include utilizarea tehnologiilor avansate, cum ar fi inteligența artificială. Din ce în ce mai mulți oameni cad victime ale fotografiilor și ale videoclipurilor generate de AI, care pot induce în eroare populația. Deși tinerii reușesc în general să facă distincția între videoclipurile realizate de oameni și cele realizate de roboți, de algoritmi, persoanelor mai în vârstă le este extrem de dificil, având în vedere profesionalismul tot mai mare ale acestor materiale video. Astăzi, dacă cineva dorește să distrugă imaginea unei persoane, poate folosi cu ușurință tehnologia AI pentru a crea un videoclip fals, spre exemplu, menit să influențeze în mod negativ opinia publicului. Iar într-o astfel de situație, dacă ar mai trăi astăzi, ce strategie ar adopta un expert în PR precum P.T. Barnum pentru a-și proteja imaginea într-un mediu online plin de dezinformare? Deși în secolul al XIX-lea provocările tehnologice nu se comparau cu cele de astăzi, este evident că și atunci existau posibilități de criză sau publicații negative la adresa persoanelor publice din partea presei, spre exemplu. Existau numeroase postere, satire, articole de ziar sau chiar poeme care puteau critica persoanele publice. Cu toate acestea, un lucru esențial care poate fi învățat de la P.T. Barnum este că a avut întotdeauna o atitudine optimistă și pozitivă în fața acestor situații, gestionându-le cu capul sus și fără a se lăsa afectat de evenimentele negative.
Ba din contră, el s-a folosit de fiecare dată de publicațiile din ziare pentru a câștiga mai multă vizibilitate, considerând că indiferent de ceea ce se scrie despre el, fie negativ, fie pozitiv, important este că a devenit un subiect de discuție, iar oamenii astfel află mai multe despre el și despre circ. Citez: nu mă interesează ce spun ziarele despre mine atât timp cât îmi scriu numele. De asemenea, P.T. Barnum a mai spus și că publicitatea este ca învățătura, dacă e prea puțină, dăunează. Putem trage astfel concluzia că, indiferent de dezinformarea la care este expus publicul cu privire la imaginea lui P.T. Barnum, el ar folosi criticele ca pe o oportunitate de a atrage atenția asupra circului său. De exemplu, ar putea organiza un eveniment special sau o campanie de promovare care să răspundă direct la criticile primite pentru a dovedi contrariul. P.T. Barnum ar gestiona criticele de presă cu ingeniozitate și creativitate, transformând provocările în oportunități de a-și promova și mai mult brandul și de a întări legătura cu publicul. Această abordare proactivă și pozitivă ar contribui la menținerea unei imagini favorabile, chiar și în fața adversității. Un lucru remarcabil la P.T. Barnum este abilitatea lui de a o lua întotdeauna de la zero și de a gestiona situațiile de criză. Spre exemplu, în 1865, Muzeul Barnum din New York a fost distrus de un incendiu devastator. Acest incident a fost o lovitură grea pentru Barnum, bineînțeles, care investise multe resurse în acest proiect. Cu toate acestea, el s-a ambiționat și a refăcut muzeul, ca din păcate la scurt timp după să ardă încă o dată în 1868, după ce abia se redeschisese. Această a doua pierdere ar fi putut descuraja pe oricine, dar nu și pe Barnum. El a refuzat să se lase doborât de aceste evenimente nefericite. În ciuda acestor eșecuri, Barnum a continuat să-și urmărească pasiunile. Iar la vârsta de 60 de ani a fost momentul când a decis să-și îndrepte atenția către circ, înființând Barnum and Bailey Circus, care a devenit rapid o atracție de renume mondial. Lucru care dovedește odată în plus nu doar abilitatea de a se adapta, ci și cât de important e să nu te dai bătut niciodată.